Prin vicepreședintele Parlamentului, Vlad Plahotniuc s-a întâlnit la Casa Albă cu directorul pentru Europa de Est din Consiliul de Securitate American, Dmitry Vovchuk. Oficialul american a apreciat schimbările din Moldova din ultima perioadă și a declarat că Statele Unite ale Americii sprijină reintegrarea. Demnitarul american a mai spus că Washingtonul optează pentru liberalizarea rapidă a regimului de vize și formarea unei zone de liber schimb. O altă întrevedere importantă a avut loc la Departamentul de Stat american. Departamentul de Stat al SUA este bucătăria relațiilor externe ale Americii. Bugetul instituției este unul enorm. Imaginați-vă doar că zilnic fiecare din cei peste 300 de milioane de americani contribuie cu câte 45 de cenți. Printre altele, banii sunt folosiți pentru ajutorarea americanilor din străinătate. Din aceleași fonduri, deja de 20 de ani, Moldova primește asistență în cadrul mai multor proiecte care promovează valorile democratice, precum și crearea unui climat investițional favorabil. În cadrul unei întrevederi cu parlamentarii moldoveni, directorul pentru Moldova, Ucraina și Belarus din cadrul Departamentului de Stat, Baxter Hunt, a declarat că lupta cu corupția și reforma justiției ar putea crea premize pentru atragerea mai multor investitori americani în Republica Moldova. La Washington, delegația moldovenească a avut o întrevedere și cu congresmanul Frank Wolf. Astăzi aici, la Washington, cu înalții demnitari de stat de la Departamentul de Stat și de la Consiliul pentru Securitate de la Casa Albă, am discutat în detalii problemele importante ce vizează țara noastră, și anume procesul de integrare europeană, soluționarea conflictului transnistrian, cât și sprijinul pe care îl acordă Statele Unite ale Americii Moldovei în implementarea reformelor. Și pot să vă spun că m-a bucurat să întâlnesc suportul și înțelegerea lor în toate domeniile în care am discutat. Aceasta este prima vizită de lucru în Statele Unite ale Americii a prim-vicepreședintelui Parlamentului Vlad Plahotniuc.